Capa? Mersi mult. Stai mă, Dă-i capa. ieși, intră. Stai mă, bă, păi stai Dă-i mă, capa dă-te. tu. Vreau să văd că merge motorul. Da, dracu, e mașina mea. Ia vino să Ia vedem, mă. E mașina ta sau mașina mea? Hai vino să vedem. Uită-te măcar la număr. Eu de la el. Vino aici să vedem. Dacă o pot deschide, e mașina mea. Vrei să... Nici nu mai ai chei. Bă, e mașina mea, nu am nevoie de chei. Vino în același loc să vezi. Poate nu merge capa, dar să pornesc. Bă, vino cu mașina să vezi. Zi-mi unde sunt în momentul ăsta că poți să te uiți pe cheie, știi cum, nu? Oprește-te. Păi hai tu zi-mi pe unde mă duc. Stai așa. Te duci în lăvăs să dai parc. Zi-mi unde sunt, am trecut de famă, sunt pe lângă. Stai așa puțin. E, pula, stai așa. Stai așa. Acum ești acolo unde e cercul ăla mare, pe la vamă acum. Stai așa. Fă stângă la intersecție. Așa, așa. Bă, tu mai ai chei? Nu, tată, vorbesc cu nea, cu mașina asta o să-i zic să-mi așa, stai așa, mergi înainte și acum a fost stânga la tine la casă, știi? Și unde e casa? Faci stânga și după aia dreapta, prima casă, acolo e. Acolo. Hai că intra bine, acum dă-i slash gate. Dă-i gate. Ăsta mai are cheile mele. Mama mea. Păi ce facem aici, mă? Mi-e mașina așa de sub nas. Bă, vezi că te strigă Alex pe ce? Crezi că n-am văzut. Și mai știi că vrem să fim prieteni, așa? Păi am zis că te strigă, mă! Nu, dar tu mi-ai mașina așa, fără nicio prieten, da? Bă, eu vreau să fim prieteni și tu mi-ai mașina mea, deci tu erai la momentul ăla în mașina mea și ai plecat cu mașina mea. Mașina cui, bă? Mașina mea. Oh, Doamne, cât de naiv poți fi. Da, ia hai să vedem. Cât de naiv pot să fiu? Deci tu vrei să fim și prieteni cu asta. Bă, da, Cel mai bun cumva prieten un vrăjitor sau ceva de genul? De ce? Nu știu, frate, adică îmi iei mașina și ai râsul ăla vrăjitoresc, așa. Ce, mă? Îți iau mașina? Da, mi iei mașina. Eu ție ți-o iau. Da, mi-o iei. Eu ție, nu tu mie. Stai așa să intri neagul, să vezi. Da, de-abia aștept. Și eu de-abia aștept cum o să plângi pe aici. Cimpo, te rog. Dă mașina și șterge link-ul de pe forum. Hai, poate, hai vezi că mai am niște link-uri. Nu-i problemă. Nu-i problemă. Păi da.
Doamnă, ce hai mă, să mai iei mașina. Mai ai tu pe o să te atingi de ea? Da. Hai, vină la ea! Ce, ți-ai pus de pază adminii? Nu văd eu ce-am făcut. Păi da. Vreau la el și că să-i dau mașina. Mă, ce băiat glumeț ești tu. Ce prieten bun. Păi suntem prieteni. Asta e la tine prietenie, îmi fur mașina? Mai vii, mă? Bă, A? bă. Ia zi, mai vii? Vreau la el și că să-mi ia mie mașină. Nu, ce băiat bun ești tu, Țico. Dar eu sincer de-abia aștept să intre neagul. Sincer. Dar zi măcar pe unde ești. Să știu cât te... A? Acum vin să o iau. Vezi că am parcat-o numai acolo în garaj și în locul la altă mașină. Unde-i? Pe aici e parcat? Pe unde? Tu-ți gâtul, mă! Aoleu! Las că intră neagul! Mai intră neagul! Bă, Ce crezi că dacă Adi Sibiu a făcut raport pentru donați. Hai mă, bă, ce culoare o facem? Hai, până la urmă, bă. Mata! Până la urmă, am acceptat să zicem că este și mașina ta. Ce ai acceptat, mă? La Mars. Hai scăpat! Hai scăpat, frate! Hai Dă-mi- scăpat! Muietul! Dă mașina. Stai Ești, așa. mă, sărantocule! Tu știi că este comandă ca să-ți iei cheia de la mașină înapoi, nu? Comandă? Da. Da, care? Zi și mie! Da, îți iei tu după aia înapoi. Oricum, eu chem non-stop adminul. Stai așa. Oricum, tu ai deja cheile. Care... Dar tu nu o să mai ai mașina asta, să știi. Gata. Bă, frate, dă-mi mașina înapoi. Ți-o dau când intră neagul. Ai înțeles? Păi atunci mi-o dă neagul, că... na. Și-o dau atunci. Dar nu trebuie să mi-o dai tu, că mi-o dă el. Las că vorbim noi cu neagul. Vorbim. Ce țară coruptă. Bă, tu crezi că așa ușor faci rost de o mașină, bă? Nu-mi de tine. Sincer. Bă, ai de unde ești să... Îi faci kilometri serios? Da, De ce? că așa vreau. Dar cum îți permiți să-i faci kilometri fără să mă întrebi? Bă, vrăjitoare. Doamne, doamne. Mi-e milă de așa oameni.